Bă, ai grijă cu scânteile. Asta e fontă. Dar practic e acum prin... Normal trebuia încălzită, dar ea se încălzește prin sudură. Și acum o punem aici. E doar de probă, că asta va veni curățată, aranjată. Fiecare piesă în parte, știi? Arată mult mai bine cu piesa și aici în spate va mai veni o șaibă. Practic asta este piesa originală și piesa originală, că asta e și ideea, știi? Cam astea sunt, le las aici pe astea 4, că știu despre ce este vorba. Acum aș vrea să centrez ăsta. Acum. Ne uităm și la desen. Vezi, asta e botul. Deci, roata iese un pic în față. Vine bara, vine stopul și așa mai departe. Dacă o dau în spate, că aici am și șurubul de prindere la mașină. Că ăsta iese afară corpul. Și nu vreau să mă încurce. Și de-aia vreau să văd cam cât îmi permite să fac chestia asta. Ia să vedem. Balanțeintul e doar șurubul ăsta, las diferența, să oprească în el. Gata, s-a oprit. Și acum, dacă reușim și suntem buni, dacă, prin absurd, îl punem centrat frumos așa. Să dăm 2 afturi pe piulița asta și 1 și 2. Și o centrăm la ochi așa ușor. Dar știi care e faza? Că trebuie să măsori cât am între axe. Ia stai să vedem cât avem aici și cât avem în spate. 20,5. Să vedem aici cât e. 20. Bine, pot să mai ciugulesc încă 5 mm la... Asta nu e problemă. Doar 5 mm diferență. 20 cu 5, asta înseamnă că aș mai putea să mai ciugulesc, să mai verificăm o dată. 20 în cap. Și aici avem 20 cu 5 mm. Diferență de 5 mm. Asta înseamnă să... Pot să le sudez pe astea, le scot pe alea și mai iau din astea încă 2 cu 2, 4 mm. 1. Așa, o dată. O să mai verific de 3-4 ori. Știi cum zice la tâmplărie? Măsori de 10 ori, tai odată. Așa și aici. Zile aici. Trebuie să vedem cum îl tai. Vezi din restul, uite, chiar de la canapele găsite pe stradă. Trebuie să mai tai una la fel, după aia să o fac platizată. Vopsite, aranjate. Să vedem pe care parte. Să stau 2-3 minute să se... Își iau patine, vezi că mai rămâne negru pe acolo. Și cu asta se face un fel de indigo. Așa, să vedem. Parcă mai zis eu că vine și asta. Cam atât. Așa. Nu ca sigur că așa era. E, altceva. Altă mâncare de pește. Ai înțeles? Așa.
Noi nu suntem vopsitori, facem cum credem noi că e mai bine. Am atât. Ăsta e schimbătorul de viteze. Care? Dacă ți arăt că dă cu apă, dar trebuie să facem să lucrăm la un vas. Înțeles? Asta vine prins aici frumos. Vine pe aici prin astea și aici trebuie să fac vasul. Și cu un întrerupător frumos. Șmecherie. Și se mișcă așa cu totul. Și chiar dă cu apă, vorbesc serios. Lopoțica aici te doare capul cu mine. Și e bine. Asta tot de la mașină de cusut. Asta e și... Bă, arată bine. Nu? Da. Aici vreau să pun niște pornituri. Și vede că e patina ei. Întrupător pe fir. Și acum arunc cap. Știi? Trebuie să pun bicicletele. Ideea e că trebuie să pun pe defecțiunea asta tehnică aici. Aia, gata. Și să lăsăm curțul la sus acolo. Ideea că trebuie să rămână litere acolo. Am mai belit? Așa. Hai că am avut noroc de data asta. Steampunk. Metoda steampunk, bătăm pe astea să vedem. E original, dar vezi că s-a dat un pic, asta trebuie, normal asta trebuie, așa trebuie să fac, știi? Așa o las. Că aici se desface și se umblă aici, știi? Se reglează. Asta îl împărțim la 3, ia să vedem de aici, cam așa. Bă, ne întindem un pic de aici. Nu mult. Arculețele astea le-am cumpărat, le-am... Uite ce frumos, detalii aici, da? Bă, nu contează, e acolo, ceva e. Aici a intrat. Bun. Să faci pe apa, da? Fac o bandă. E foarte greu cu astea. Ia să vedem. Așa trebuie dată gaura, știi? Ce mașină de pompieri este sau nu este? Hold on to your seats. This is real action in 1920s style. The American Air Force at Milton Hall are always on the alert for trouble. And when there's a fire alarm, everything moves at top speed. And that includes this old Austin 7 fire mascot.
Shock's away, and even the old Austin gets that flying feeling. The Milton Hall Fire Crash Rescue Department uses the best equipment for their dangerous task. But that doesn't mean those Yanks haven't got a soft spot for this vintage British family favorite of the 30s. They've adopted the Austin as a department mascot and fitted it out with a gasoline engine, water pump, fire extinguishers, hose, ladder, and 2 hatches. Even the old Keystone comedy team would be proud of this zany touch at one of Europe's top air bases. But Uncle Sam needn't worry about any lack of efficiency. The Austin is only allowed out for practice runs and carnivals.